Formul de ședinte este îndeplinit și lucrurile ei pot începe. Totodată vă anunț că doamna Gheorghiana Sima, în temeiul articolului 137, alineatul 5 din OUG 57/2019, prin codul administrativ, m-a anunțat în scris că nu poate veni la ședință. Da, mulțumesc. A, că a venit acum, eu am numărat înainte, da, 17 din 19, da. Rectific la solicitarea domnului consilier Isac. 17 și nu 16. Cu plăcere. Bună ziua! Prin dispoziția numărul 507 din 20.09.2019 se convocă ședință ordinară Consiliul Local al Municipului Câmpia Tuzii pentru ziua de astăzi. Am cunoscut un proces verbal din data de 16.09.2019. Discuții pe acest proces verbal, dacă sunt. Dacă nu sunt, trecem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Abțineri? Avem două abțineri. Secretarul să fie numărat. Avem un, pe ordine de zi, avem 11 proiecte și avem un suplimentar. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui protocol de colaborare între Municipiul Câmpia Tuzii și Asociația Studcop Slow Food Turda în vederea organizării unui eveniment caritabil în data de 4 octombrie 2019, în piața Zicolului Câmpia Tuzii. Acum se pune la vot suplimentarul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Se pune la vot ordinea de zi cu proiectul cu suplimentarul. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării de la bugetul local al cheltuierilor care nu se finanțează de la bugetul de stat prin PNDL pentru obiectivul de investiții modernizarea străzilor Ionel Fașiu, Nicolae Titulescu Tronson 2, Zaria Sancu Tronson 2, Tudor Arghezi Tronson 1, Nichita Sănescu din municipiul Câmpia Tuzii. Prezintă inițiator primar Dorin Nicolae Rozigan. Comisia aviz, comisia de secretate numărul 2. Aviz favorabil. Am înțeles. Domnule președinte, și eu mă ating de la dreptatele și vot. Discuții pe acest proiect? Dacă nu sunt discuții, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiect de hotărâre privind aprobarea programului de tip școală după școală pentru elevi din învățământul primar din municipiul Câmpia Tuzii, anul școlar 2019-2020. Prezint inițiator primar Dorin Nicolae Rozigan, aviz comisia de cetate numărul 3. Discuții pe acest proiect dacă există. Dacă nu trecem la vot, cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mergem mai departe. Urbanistic zonal pentru lucrarea PUZ, parc municipal, municipiul Câmpia Tuzii, județul Cluj. Inițiator, primar Dorin Nicolae Lujigan. Aviz, comisia de numărul 2. Aviz favorabil. Discuții pe acest proiect, dacă sunt. Dacă nu sunt, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mergem mai departe, proiect de hotărâre privind aprobarea statutului actualizat al municipiului Câmpia Tuzii. Prezintă inițiator primar Dorin Nicolae Rozigan. Aviz, comisia de cetate numărul 1. Aviz favorabil. Discuții pe acest proiect de hotărâre, dacă există. Vă rog, doamna domnișoara consilier. Vreau să felicit persoanele care s-au ocupat de realizarea acestui statut, să le mulțumesc că mi-au menționat în acest statut Asociația Femina 2014 Câmpia Tuzii, din care fac parte, și vă rog frumos, acolo unde apărăm, să ne treceți exact așa cu denumirea, să fim Asociația Femina 2014 Câmpia Tuzii, că s-a trecut doar Asociația Femina și țin la denumirea asociației noastre. Vă mulțumesc frumos și felicitări pentru munca de persoană. Mulțumesc, domnule consilier. Alte discuții?
Același lucru aș dori să-l fac și eu, să-i felicit pe cei care au redactat materialul, în special pe partea de istorie al municipiului nostru. Sunt nume care au fost oarecum nu neapărat uitate, ci puțin omise. Acum au apărut. Felicitări pentru cei care au lucrat la acest material. Vă mulțumesc! Alte discuții? Dacă nu trecem la vot, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Trecem mai departe. Privind numirea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Câmpia Tuzii ca membri în Consiliul de Administrație și ca membri în Comisia pentru evaluarea și asigurarea calității din unitățile de învățământ preuniversitar de stat. Președinte inițiator primar Dorin Nicolae Lăjigan. Aviz Comisiei Strade numărul 3. Mulțumim. Propuneri. Vă rog, doamna consilier. Propun să facă parte din Consiliul de Administrație de la Unitățile de Învățământ următorii colegi. La Colegiul Tehnic Victor Ungureanu Domnii, și nu mă repet de fiecare dată, Nicoara Emil și Varodi Ioan. Școala Gimnazială Mihai Viteazu, Vasile Cătălin Eugen, Cioban Octavian Andrei, Mischian Adrian, Vitu și Ioan. La Școala Gimnazială Avram Iacu. Da. Văsie Ciobanu Mischian. Da. La Avram Iacu Vitu Șoan, Rece Gheorghe Iulian și Man Liviu. În locul lui tot. La Liceul Teoretic Pavel Dan, Pătruciu Mihail Iuliu, Câmpian Mariana, Noiana Maria, la grădinița cu program prelungit Lumea Fricindeilor, Crihălmeanu Călin Sorin și grădinița cu program prelungit Pinocchio, Socaciu Alexandru Gabriel. În comisia de evaluare, la Colegiul Tehnic... La Pavel Dan, Pătruciu Mihail Iuliu, Câmpian Mariana, Noi Ana Maria. Da? Și la grădiniță ați notat? Bun. În comisia de evaluare la Colegiul Tehnic Victor Ungureanu Nicoare Emil, Școala Gimnazială Mihai Viteazu Mischian Adrian, Școala Gimnazială Avram Iacu Vitu și Ioan, Liceul Teoretic Pavel Dan Băsie Cătălin Eugen, grădinița cu program prelungit Lumea Fricindeilor Crihălmeanu Călin Sorin, grădinița cu program prelungit Pinocchio, Socaciu Alexandru Gabriel. Dacă mai sunt și alte propuneri, dacă nu, trecem la vot pentru proiectul numărul 10, prima dată, și urmă trecem la proiectul numărul 11 la vot. Mulțumesc! 26 septembrie 2019, privind desemnarea reprezentanților municipiului Câmpia Tuzii în adunarea generală a acționarilor la Societatea Parc Industrial Câmpia Tuzii S.A. Astfel, în urma votului liber exprimat, s-au constatat următoarele. Din totalul de 16 voturi exprimate, doamna Cristă Laura Doina a obținut 14 voturi pentru, 2 voturi împotrivă, drept pentru care s-a încheiat acest proces verbal. Mulțumesc! Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc! Mulțumesc! Am încheiat azi 26 septembrie 2019 denumirea reprezentanților Consiliului Municipiului Câmpia Tuzii la, ca membri în Consiliul de Administrație și ca membri în Comisia de Evaluare și Asigurarea Calității din Unitățile de Învățământ pe Universitatea de Stat. Astfel, în urma votului liber exprimat, s-au constatat următoarele. Din totalul de 16 voturi n-a fost niciun vot anulat și s-au obținut următoarele rezultate.
Colegiul Tehnic Victor Ungureanu Nicolae Emil 17 voturi pentru, Nicol. Vara de Ioan 16 voturi pentru, 1 împotrivă. Școala Gimnazială Mihai Viteazu Vasile Cătălin 17 voturi pentru, Ciobanu Octavian 17 voturi pentru, Mistian Adrian 17 voturi pentru. Școala Gimnazială Avram Iancu Vitus Ioan 17 voturi pentru, Reci Gheorghe Ilian 17 voturi pentru, Man Liviu 17 voturi pentru, Liceul Teoretic Pavel Dean Pătruțu Mihail 17 voturi pentru, Câmpian Mariana 17 voturi pentru, Noi Ana Maria 17 voturi pentru. Grădinița Lumea Pricindeilor, Trihelmanu Călien 16 voturi pentru, 1 împotriva, Grădinița Pinocchio, Socat Alexandru 17 voturi pentru. Ca membri în Comisia de Evaluare și Asigurarea Calității s-au obținut următoarele rezultate. Colegiul Victor Ungureanu, Nicolae Emil, 17 voturi pentru. Școala Gimnazială Mihai Viteazu, Mistian Adrian, 17 voturi pentru. Școala Gimnazială Avram Ianchi, Victor Ioan, 17 voturi pentru. Liceul Teoretic Pavel Dan, Vasie Cătălin, 17 voturi pentru. Grădinița Lumea Pichindeilor, Hermanu Călin, 16 voturi pentru, 1 împotrivă. Grădinița Pinocchio, Socat Alexandru, 17 voturi pentru, de pentru care s-a încheiat prezentul proces verbal. Mulțumim. Trecem la vot pentru acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Trecem la suplimentară. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui protocol de colaborare între municipiul Câmpia Tui și Asociația Sud cu Slow Food Turda în vederea organizării unui eveniment caritabil în data de 4 octombrie 2019 în piața Cupolorului Câmpia Tuzii. Aviz, Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Prezintă inițiator primar Dorin Nicolae Răzvigan. Discuții pe acest proiect. Dacă nu sunt, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Ultimul punct este... Avem un material. Dorința adresez o întrebare domnului consilier local Grecie Gheorghe. Dacă sunteți amată, domnul coleg. În ultima perioadă de instituție, în ultimele zile, calitatea apei potabile lasă de dorit atât în punct de vedere al aspectului miros, ca să nu mai zic în mediul. Într-adevăr, în rețele de totalizare au apărut o un raport sau un buletin de analiză. Dacă puteți să ne spuneți, să aveți comunicațiuni personale, cetățenilor, ceva la aceste, despre calitatea apei, să nu o interpretați ca un retro, dar probabil la soluții dumneavoastră că sunt nenumărate întrebări. Da, deci, vă mulțumesc. Cel mai bine vă poate răspunde PR-ul companiei și domnul Cristian Felezeu, care se ocupă de sursele de apă. Nu sunt în atributul meu. Prea multe date nu știu să vă dau sau se fac, se execută niște lucrări de mentenanță și întreținere a bazinelor de apă și e posibil de acolo. Mai mult nu pot să vă spun, deoarece nu este partea mea de activitate. Domnul Cristian Felezeu, care este șef pentru director pe sursele de apă, vă poate da mai multe informații și PR-ul companiei. Deci chiar nu este în subordinea mea. Mulțumesc. Direcția de Sănătate Publică s-a sesizat în sensul ăsta. A fost oare când... Ca și o mențiune, primăria Câmpia Tuzii a făcut o notă către compania de apă. Nu s-a comunicat un buletin de analiză, dar în asta ne-am primit cine la analiză, în urma sesizării cetățenilor, că apa miroasă și așa mai departe. Probabil că se va ști până la urmă neconcordanțele. Dar direcția Sănătate Publică face paralel, deci fără în afara companiei de apă și cred că Am primit o
doamnă, pentru că nu am interesat pe scurt, vreau să vă citesc din ce înțelegeți. La data de 7.7.17, pe noi dispozițiilor avem 12 luni 1, legea 166 de ani, în urma sesizării înregistrate, formate de către persoane fizică, în care se semnalează un posibil conflict de interese, în care s-a aflat funcționarii de grupul consiliar al municipiului în care este prin participarea la deliberarea și votarea funcțiilor consiliului local, aflată în legătură cu soția sa, Patricia Cornelia, angajată în cadrul primirii candidaturii la Agenția Națională de Identitate, declanșat, în lucrarea numărul 2021, din fața 7.2017, evaluarea respectării regimului conflictelor de interese de către Patricia Mediuliu, consiliera municipiului de acuzi ca comandată 2016-2016. Mă rog, în trecere, dar vreau să vă citesc esențial. Punctul de vedere, punctul numărul 2, ca și punct de vedere a care s-a de evaluat în perioada mea. Agenția Națională de Identitate nu a spus la 3. Sunt cadru didactic și antrenor de tenis. De-a lungul ultimilor ani am organizat la Câmpia Turzii un turneu, inclus în circuitul Tenis Partener. Este considerat cel mai important circuit pentru jucătorii amatori. Asta pune pe hartă Câmpia Turzii lângă majoritatea reședinților pe județ și alte câteva localități care organizează astfel de competiții. Am întâmpinat foarte mult sprijin din partea tuturor celor cărora le-am solicitat acest lucru, consilieri locali și oameni ai tenisului din Câmpia Turzii, dar în ultima perioadă am găsit o dificultate în ceea ce privește partea financiară organizatorică a concursului. Aș dori să propun, dacă se poate, să dezbatem o taxă pentru competițiile sportive încadrate în circuite naționale.
pentru că e un cost destul de mare să se închirieze terenul cu exact aceleași costuri pe care le achită și cei care închiriază terenul pentru o singură oră. Un turneu de genul ăsta ocupă un weekend întreg. Mă gândeam că poate o sumă de 200 de lei pe zi în competiție ar fi poate mai corectă pentru un organizator de concursuri. Eu cam asta am vrut să propun. Dacă vreți să propun și alte argumente, mai am unele, dar nu vreau să consum foarte mult timp. Concursuri internaționale și o vom propune să dezbată. Pe lângă aceasta, pot să vă anunț, așa ca și celelalte cluburi sportive care au depus pe 350 sau pe altă nișă legislativă solicitări de finanțare de la Consiliul Local pentru sport în Câmpia Turzii, care au fost viabile, au primit bani. Ceea ce vreau să vă spun că și dumneavoastră puteți primi bani pe același procedură. Da? Mulțumesc! Vă mulțumesc foarte frumos! Mulțumesc mult! Vă mulțumesc și eu!